Eu sunt Andrei și astăzi o să facem un video mai special. Da, nu e machiaj și căzătură. Am căzut de pe penibot, dar nu. Să facem un video mai special. Un unboxing, să zic eu. Și după mine un unboxing, dar dacă mă întrebați de ce s-a auzit mai devreme, am făcut ceva. Da. Am facem un unboxing la o kendama normală. Da. Deci hai să o deschidem, stați puțin să aduc ceva. Aduc o fantecă. Ok. Ok, hai că am rupt-o. Yay! Hai mai puțin. Dacă n-au auzit nicio melodie sau ceva. Oh my god, am desfăcut-o. Oh my god, noi. Are șnurul ăsta sau ce naiba. Ce tare. Am scris greu să o deschid. Uite că am reușit. Oh my god, ia. Vreau să încep, vreau să-mi iasă. Ia mă, hai. Cam ar trebui să învăț, doamne. Nici nu pot să fac. Nu pot. What the fuck is this? Asta poți să-ți faci capul. Deci cam așa arată. E super șmecheră. Au, am auzit în picior. Nu pot, nu știu de ce. Nu știu de ce și de ce. Wow. Nu pot să ridic. What the fuck is this? E prea grea să... Ce naiba? Ia, șezi puțin, ia. Ce naiba? Da, cam ar trebui să mai învăț, pentru că nu prea mă pricep. Pentru că, da, e nou. Dacă vreți, puteți să-mi lăsați în comentarii niște scheme și cum se fac ele. Dacă vreți. Dacă nu, nu e gravă. Că putem să facem aici. Dacă, ca să pot să învăț. Puteți. Pantalonii. Să-mi ridic. Da. Adică eu reușesc, cred. Ia spart camera. Da, nu pot. Mă rog, păi, cam atât a fost acest video. Eu am fost Andrei și am bag și kendama. Și kendama mea. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!